Marțienii sunt aici. Astronomii observă explozii pe Marte. Un meteorit se prăbușește pe Pământ. La locul evenimentelor se constată că meteoritul arată foarte neobișnuit. Să fie o navă cosmică? De după trapă apare o înfățișare extraterestră, o puternică rază de lumină și un flux de flăcări lovesc oamenii care se îndreaptă spre OZN. Oamenii ard ca niște torțe. Câmpul este cuprins de flăcări, ard pădurile, ard construcțiile din lemn, explodează rezervoarele de la mașini, foc peste tot. În jur de 40 de oameni, printre care 6 polițiști, sunt omorâți. Rămășițele lor nu pot fi identificate. Marțianul se întoarce în nava cosmică și reapare cu o superarmă. Raza letală ucide 7.000 de soldați înarmați. Situația este extrem de gravă. Guvernul face tot ce e posibil pentru a ocroti viețile și proprietățile populației. Fiecare trebuie să-și facă datoria. Astfel, dușmanul extraterestru va vedea unitatea țării pe care a atacat-o. Trebuie să păstrăm întâietatea omului pe pământ. Guvernul însă a fost neputincios. Acest eveniment este înregistrat în analele istoriei contemporane și amintit de multe ori. Întreaga țară a fost cuprinsă de panică. Oamenii se înarmau și fugeau din case. Poliția a primit mii de apeluri și a fost mobilizată Garda Națională. Serviciul telefonic al ziarului New York Times nu făcea față apelurilor primite. Spuneți-ne, la ce oră va fi sfârșitul lumii? Totul a fost o farsă, o emisiune cu participarea unui renumit actor. Spectacolul radio Războiul Lumilor a fost planificat cu ocazia Halloween-ului ca o prezentare reală a știrilor și a fost difuzat într-un moment în care situația politică din lume era din ce în ce mai tensionată. Se apropia al doilea război mondial și emisiunile radio erau frecvent întrerupte de știri speciale despre noile amenințări ale Germaniei naziste. Spectacolul radio emis în întreaga țară a convins oamenii de realitatea evenimentelor inventate. În anul 1944, Războiul Lumilor a fost emis prin radio în Santiago, capitala Chile, iar în anul 1949 în Quito, capitala Ecuadorului. În ambele țări, emisiunile au provocat aceeași panică. Oare de ce oamenii au crezut atât de ușor într-o invazie a marțienilor și s-au lăsat de fiecare dată amăgiți prin mijloacele mass media? Cu mult timp înainte, fără nicio dovadă în acest sens, un astronom amator a scris o carte în care afirma că pe Marte sunt canale construite de civilizații antice. De atunci a început era OZN, invazia extraterestrilor în conștiința de masă. Astăzi, propagandiștii OZN și a cultelor ufologice atrag atenția asupra lor prin declarații răsunătoare despre oameni răpiți cu farfurii zburătoare și întâlniri cu Dumnezeu pe alte planete. Amestecul dintre ficțiunea științifică și credința oarbă, ascuns sub masca religiei, reprezintă calea spre popularitate. O sectă contemporană fondată pe cultul OZN cheltuiește sute de milioane de dolari făcând declarații impresionante despre nașterea unui copil clonat, fapt posibil datorită realizărilor companiei științifice fondate chiar de liderul cultului OZN. Afirmând în lumea întreagă despre succesele în domeniul clonării, ei popularizează propria lor religie extraterestră. Liderul organizației a afirmat, chiar dacă liderul savanților companiei va intra în istorie ca autorul celei mai mari înșelătorii, rezultatul oricum va fi grandios. În căutarea răspunsurilor despre viață și univers, oamenii se adresează unor astfel de savanți și cred falsurile și minciuna. Studiile arată că oamenii care nu aparțin unei biserici cred cel mai des în existența extraterestrilor. Ufologia devine o substituire a credinței în Dumnezeu. În toate vremurile, omenirea a urmat pe cei cu poziții de renume. Biserica creștină rămâne cea mai mare autoritate. Oameni și țări întregi se ghidează în căutările lor științifice și duhovnicești după opiniile, descoperirile și realizările savanților teologi. Abonați-vă la canalele noastre pentru a cunoaște adevărul.